Bună ziua, prieteni! Acum mâncare am făcut, acum haideți să facem și ceva dulce. Eu vreau să fac un cheesecake cu ciocolată din asta Kinder. Așa, acum pentru început ne trebuie 300 de grame de biscuiți. Ca să facem, deci fără coacere. Super! Mă așteptam să cadă. Ăștia cu cacao a mei. Acum nu trebuie neapărat să aveți cu cacao, puteți să faceți și cu simpli. A mei cu cacao. Trebuia să-i rup eu puțin, dar am zis că las că se sfarmă. Unul tot a rămas. Nu-i problema că așa îi facem ca făina. Este o prăjitură rapidă. Numai atâta că trebuie să o lăsați vreo câteva ore în frigider ca să se întărească. Și mai bine peste noapte îi faină. Eu am avut biscuiții ăștia de la Ulker. Ăștia sunt foarte buni. Acum și dacă aveți simpli, nu contează că merge. Avionul meu. Uite ce, nu știu de ce îmi negrește dulapul. De fiecare dată când fac. Așa calitate. Bun, astea le luăm la o parte, că nu ne mai trebuie. Aici, ca să facem asta, am topit 120 de grame de unt și îl punem peste. Cum este vremea la dumneavoastră, la noi astăzi e cald. E frumos, e cald. Doamne ajută! Așa mă bucur când e cald. Parcă când nu-i soare, parcă când, virgulă, nu-i soare, parcă nici n-ai chef de viață. Amestecăm bine, bine și punem în tavă. Eu tava am uns-o puțin cu unt. Am uns-o ca să mi se desprindă mai. Tava mea are 24 de centimetri. Așa. Eu nu insist pe margini. Acum, dacă vreți să întindeți bine pe margini, puteți. Puteți să apăsați cu un pahar. Acum asta îl dați la frigider, să zic 15-20 de minute. Îl lăsați la frigider. Ăsta e bun, că e crocant. Așa îmi place ăsta. Chiar n-am făcut aici deloc. În Austria făceam mai repede și vă spun de ce făceam. Ca să nu coc. Acolo fiind mică bucătăria, ca să nu coc. Bun. Preferam să fac din astea. Da, și le plăcea. Vai, când stau să mă gândesc că mai am o săptămână și iar o iau din loc, îmi vine rău.
Să mai dăm și pe margine să fie bine. Și acum lăsăm la rece. Noi o să ne batem frișca, o să facem cremă. M-am zis, dacă doriți, puteți să-l trageți bine în sus. Deci să zic să mergeți pe margine, dar mie mi-e destul. Puteți să faceți cu un pahar. Eu așa de bine lucrez cu lingura. Mai bine îl presez, parcă. Cu lingura. Cu un pahar sau ce aveți. Ok. Acum îl duc la rece și revin. Haideți să facem cremă. Eu am aici 400 de ml de frișcă. De smântână pentru frișcă. Hai să-mi iau farfeca să o tai. Eu o tai așa pentru că rămâne foarte mult aici pe capac. Și de ce să pierdem, că chiar grăsimea asta rămâne aici. E? Așa. Eu am din asta cu 30% grăsime. Acum, de care aveți. Eu am mai făcut și cu vegetal, am mai făcut. Deci nu... Ops. Așa. Acum o mixăm. Punem cam vreo, cât să spun, zahăr, 2-3 linguri de zahăr, pudră, 1, 2, 3. Da. Una au fost plină tare, dar alelalte nu mai fost așa pline. Și o mixăm. O mixăm puțin. O să mă stropească acum iară tot. Atât. Nu mixăm de tot. Și acum punem așa. Am aici 200 de grame de cremă de brânză. 200? Hai să mă uit. Da, 200. Cremă de brânză. Din asta ce întindem pe pâine. Scurge zărul că are zăr. Am crezut că nu iasă. Până la urmă ieși. Și am aici 250 de grame de Philadelphia. Da? Aia l-am ieșit, tu nu vrei?
atâta. Bineînțeles că mi-am stropit tot pe aici. De-aia îmi place mie să fac mixerul la mare, dar păi, că nu am mult, nu-mi place să-l aduc. Și aici pun eu smântână din asta grasă, din asta de 30. Pun așa una, cam vreo 2 linguri bune. Chiar 3 bune. Trebuie o paletă. Ne trebuie o paletă. Hai să vedem. O bunătate de cremă e asta. Puteți să puneți și iaurt. Nu trebuie neapărat smântână. Dacă aveți iaurt din ăla mai gras, din ăla grecesc. Eu vreau să gust acum dacă e destul de dulce. Vezi? Să vedem. Deci ea tare îi. Eu zic că e dulce. Chiar dacă nu e așa dulce, dar mai vine și glazură pe ea și e bună. Așa. Smântâna o că nu ne mai trebuie. Mixerul o lăsăm la o parte. Și acum tăiem ciocolată din asta. Puteți să o și topiți. Dar ea e și așa e moale. Și vreau să o simt așa în cremă. Asta nu-i tare. Așa. Acum câtă doriți. Eu am câte 5 până acum. Am zis, puteți să o topiți și o puneți așa topită, adică puțin rece să fie. Hai să mai tai una și e de suficient. Așa. Astea o să le folosim la glazură. Vezi ce tare a ieșit de la smântână, că smântâna o întărește. Foarte fain a ieșit. Vedeți, și atunci vine asta ca stracciatella, așa vine. Dacă vreți mai multă, puneți mai multă, dar eu zic că e suficientă. Ea oricum se moaie de la brânză. Știi ce gust bun are? Așa, acum mergem să aducem foaia. Deci s-a răcit bine. Și acum punem peste.
Asta eu nu m-am grăbit, că dacă mă grăbeam în 10 minute îl făceam. Cea mai ușoară prăjitură. Am copiat și noi ceva bun de la americani. Ați văzut ce faină e crema? Și când am oprit-o din mixat nu era așa tare, dar acum am băgat smântâna. Băgând smântâna în ea, asta grasă, am întărit-o. Facem uniform. Mai bine fac eu cu lingura. Și acum o dăm la rece și facem glazura. O să vă arăt eu imediat și la glazură. Ok, hai că nu mai bibilesc ca să vă plictisesc. Și revin. Haideți să vă arăt. Eu am o ciocolată din asta cu lapte, 100 de grame. Din asta, normală, ciocolată cu lapte. Dacă aveți Milka, puneți Milka. De asta mă enervează la ciocolățile astea, că atâta de greu le desfaci. Nu e ca înainte. Așa. Pun din asta, că dacă tot e baza laptele, pun din asta. Așa. Și asta o amestec cu Kinder, așa. Dacă vreți, puteți să puneți numai Kinder. Deci nu trebuie să puneți cu lapte. 4-5 bucăți, câte doriți, ajunge atâta. Așa. Eu o să pun foarte puțin ulei. O să pun. O jumătate de linguriță. Și o dau la microunde și după aia vă arăt. Am lăsat-o un minut jumate. Cu foșa aia lantă. Dacă faceți numai cu din asta, imediat se topește, că asta e moale. Bine miroase. A lapte miroase. Ce fain miroase. Dar bolul arde. Dar îmi place să fac în el că e micuț. Amestecați bine, bine ca să topească. Aia lantă să topește mai rău. Asta merge bine. Acum, chiar dacă nu-i
dacă aveți din aia înaltă de menaj de cumpărat scumpă, aia iară e bună să puneți. Dar eu nu dau atâția bani pe aia. Ok. Și acum o punem pe prăjitură deasupra și e gata prăjitura noastră. O lăsăm puțin după aia să stea la frigider ca să putem pune ciocolată pe ea, să o urnăm cum ar fi. Stai că nu pot să țin, atât de tare arde asta. Arde foarte tare. Tindeți așa cât puteți. Nu contează dacă iasă albul, că și ciocolata e cu alb, nu? Să lăsați mai mult asta cu cremă în frigider, deci să fie rece bine aia. Că atunci nu vi se ia pe... Deci crema pe prăjitură să o lăsați mai mult să fie rece. Egal, nu contează. Bune. Ea e rece, dar mai trebuia puțin lăsată. Nu, că dacă eu stau, mare lucru dacă nu o stric. Boala mea! Boala mea să o stric. Acum o lăsăm puțin să stea și după aia punem ciocolata ca să nu fie caldă, știți? Vă arăt eu. Haideți să facem, să urnăm acum. Eu zic că o felie, dacă e cât ciocolata, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci ar trebui să iasă cam 12 felii. Acum vedem. Hai că le pun eu așa prima dată, nu le apăs. 3, 4, 5, 6, aici am pus mai 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hai să vedem acum unde am lăsat distanță mai mare. Să le mai împrăștiem așa. Acum puteți să le apăsați puțin în ciocolată. Ca să nu vi se... când tăiați felia. De să nu... Așa. Ați văzut ce faine sunt?
Nu punem cu soț ca la morți. Așa se spune. Că dacă pui cu soț, pui ca la morți. Atât. Și asta e ciocolata mea. Ciocolata. Cheesecake-ul meu cu ciocolată din asta Kinder. A ieșit o bunătate, o să vedeți. Acum o lăsăm câteva ore, vreo 3 ore, o lăsăm așa la să se întărească bine, deci să se închege brânza și alea și după aia vă arăt. Haideți, prieteni, că a venit timpul să scoatem și asta. Numai trebuie să facem puțin așa cu cuțitul, că ea-i tare. Adică n-am pus folie din aia de acetat, știți? Că dacă puneam era super fain. Am lăsat-o vreo 3 ore. Acum, dacă doriți, puteți să o lăsați și peste noapte. Dar s-a desfăcut bine. Crema, deci nu pot să vă spun cât e de bună crema la ea. Eu vreau să vă arăt cât e de faină. Vedeți? Super faină a ieșit. Haideți că vreau să fac o poză așa la ea jos și după aia vă tai și vă arăt. Și uitați, dragile mele, așa arată în secțiune. Bine, glazura e mai tare, se taie mai greu. Îmi pare rău că n-am porționat-o atunci când am pus ciocolata. Glazura e mai tare, dar arată super faină. Principal, uitați, așa arată ea interiorul. Deci arată super faină. Vă mulțumim, sper să încercați această rețetă, că este minunată. O zi faină vă dorim și o duminică binecuvântată. Bye, bye!